Hai că înregistrez. Ursu! Da. Nu, acolo e capătul. Dar văd că l-or tras. Hă? Da. Ursu! Hai! Ține tu, filmează. Ține, că la mine vine. Invers. Ursu! Hai, tata! Hai! Hai, tata! Hai! Hai, tata! Da, întoarce-te! Întoarce-te că te filmează numai cu dosul. Place, pofule. Place. Mă dă la o parte. Hai, tata. Hai și tu, hai și tu. Hai în zăpadă acolo. Nu spun că ăsta cu șa afară. Ce faci, ursulețul? Labele, nu dacă labele, sportul ăsta. Mă! Ursu? Ce faci, mama? Da! Săr pe ea, săr pe ea, săr pe ea! Bine, ursul frumos și rochii frumos, da? Așa, așa. Puneți-o jos, puneți-o jos! Pe ea! Ță! Ursul frumosul! Ursul frumosul, ursul! Ce te-am adus în brațe? Stai puțin să fac